Bună! Sunt Luda Roberta și m-am hotărât ca în acest prim video să vă arăt împrejurările blocului. Ia uitați! Așa arată pe aici. Sus pe cer, tot așa. Acolo iar sunt blocuri. Așa arată pe aici pe la mine. Eu locuiesc în Craiova, am 12 ani. Eu sper că o să vă placă canalul meu. În acest prim canal asta am vrut să vă arăt. O să mai fac videoclipuri și sper că o să-mi dați like, o să vă abonați și o să scrieți în comentarii dacă v-a plăcut sau nu. Păi în acest video atât am avut să vă arăt și să vă spun că eu urmăresc alte canale ca Jasmina Show, care îmi place foarte mult, Bogdan Show și eu sper că o să îndrumăm și al meu și mulțumesc pentru cei care se abonează și îmi dau like. Pa, pa!